Domnul este păstorul meu. Nu voi duce lipsă de nimic. El mă paște în pășuni verzi și mă duce la ape de odihnă. Îmi înviorează sufletul și mă povățuiește pe cărări drepte din pricina numelui Său. Chiar dacă ar fi să umblu prin valea umbrei morții, nu mă tem de niciun rău, căci Tu ești cu mine. Toiagul și nuiaua Ta mă mânghie. Îmi întins masa în fața potrivnicilor mei. Îmi uși capul cu un de lemn și paharul meu este plin de dă peste el. Amin. Haideți să facem o rugăciune
ca Dumnezeu să fie cu noi în toată lucrarea și apoi ne vom lua la revedere. În continuare vom pleca spre cimitir, ne vom organiza așa cum este mai bine și Dumnezeu să ne binecuvinteze. Tatăl nostru și Dumnezeul nostru care ești în ceruri, în numele Fiului Tău iubit, Domnul Iisus Hristos, stăm înaintea Ta. Te rugăm, Dumnezeule, ca Tu să binecuvintezi familia aceasta îndurerată. Te rugăm ca Tu, Doamne, să te înduri de copiii lui fratele Ilie, Doamne. Doamne, atunci când nu vom mai vedea pe tatăl lor, te rog, Dumnezeule, ca Tu să ții loc de tată. Te rog ca Tu să te ocupi de familia aceasta, să le pregătești tot ceea ce am de trebuință, Doamne. Și lucrarea care se va face mai departe, să fii Tu cu noi. Și noi îți mulțumim pentru tot ceea ce ai lucrat, Doamne. Numele Tău să fie slăvit și glorificat. Amin. Frumoasă este ziua aceasta, dar astăzi e ultima zi. Și nu știu de